Bine, v-am regăsit la un nou videoclip. Astăzi o să jucăm Minecraft. Da, hai să ne facem o hartă. Cei care se uită, care sunt copii, să știți că de aici se iau cartele care le vreți cu Village, Taiga Village, Survival Island, Taiga by Spooky Mansion, Snow Village, Coastal Villager. Ok, facem o casă. Și deci am o foaie. Uitați-vă voi pe videoclip să vedeți, poate din greșeală am luat-o. Și cam și bun. Haideți să trecem mai departe. Ce se întâmplă aici? Glumiți? N-am pus eu nimic aici. Plantăm toate astea, că a fost un creeper care a aici. Și am mai fost, cred că cineva pe jocul ăsta. M-am închis de unul singur. Meu corp m-am închis singur. Da. Și da. Și de grele diamantele astea le. Revenim acum. Nu-i bun asta. O să ne aduc cineva altul. Am tot trebuie că fac videoclip. Și hai să spargem asta. Știți că este o zonă foarte bună, o zonă liniștită, vecinii sunt în vârstă, dar nu o să aveți probleme. Să știți că noi mai punem muzică, avem și motanul nostru Yuki, sperăm să fie tot în regulă. Cum v-am zis, vecinii sunt în vârstă, nici cu mulți și nici cu copii. Nu o să fie probleme, credeți? Super. Și cât costă chiria? E un preț rezonabil, 480 de euro. E ok. E ok. Ne scuzați puțin. 480 de euro e cam mult. Dacă gândește un pic mai muncesc. Vom ajunge la limită cu totul dacă acceptăm china. Auziți? Îl pot ierta astăzi la 450. Perfect, îl luăm. Deșteptarea mondială vizează experții în energie înghețiți de prețurile pe care se tranzacționează acum electricitatea. Astăzi, prețul la bursă pentru energia de a doua zi a depășit în anumite intervale orare chiar și 700 de euro pe megawattoră. În comparație cu alte țări, avem aproape cea mai scumpă energie electrică din Europa, iar planurile nu sunt de
să fiu și eu atent la știrea asta, că era important. Dar ce să vorbești ce vreme așa de important? A scumpit factura la curent. Cine știe cât ne vine luna asta? Și tu bagi telefonul în priză, aprinzi becul, lampa, hai să vedem cu fionul, hai să consumăm. Și ne-am mutat în apartamentul ăsta mare cu 3 camere și stăm ca proști în living. Și ce vrei acum? Să dorm în altă cameră, să dormim separați? Sau ce vrei, să dorm nespălată? Am și eu nevoie de mele. Plus că ți-am zis foarte clar că stau toți cu vederea. S-a prins toate becurile în casă. Că nu văd pe nimic. Hai că mai e la mișto, nici nu-ți pasă de ceea ce am vorbit. Nu te iau la mișto, dragule, dar nu te mai stresa și tu. Nu mai asculta toate fake news-urile astea de știri. Și să trebuie să scumpești curentul. Ce vrei să fac acum? Să dau un pește? Tu vezi cât a venit de factura la curent luna asta? Păi dacă lași becul ăla la baia prins, cine știe de câte ori ai lăsat atunci în altă acasă? Eu aveam aprins la baie. Tu, care l-ai aprins în toată casa, mi-am stat după tine să le opresc. Și ai lăsat orice, bă, dar orice lucru în priză, l-ai lăsat băgat în priză, bă, frate. N-ai scos unul, să te gândești un pic la curentul ăsta. Ca să nu mai spun, de laptop, 10 zile la rând, n-a fost închis deloc. Adică tu ai avut să numere zilele, că tu lăsi laptopul meu deschis? Așa ai disperat ai ajuns? Ascultă, situația e destul de nașpa. Dacă noi plătim luna asta chiria și factura la curent, nu mai avem ce mânca. Vei fi nevoită să te angajezi și tu. Nu avem un cont. Ce să-ți placă aici? Am ales un apartament așa de mic, cu baie comună, doar ca să nu muncești tu. Auzi, dragule, tu ai avut o femeie frumoasă. În primul rând, mă încași. Sempre vi ripeta Nu mai atingi nimic. in canal Dragal Bulat. Și hai. Papa!